Râmnicenii mai au de așteptat o săptămână pentru a-și achita dările către bugetul local pentru anul 2019. Oficial, începând de luni 14 ianuarie, contribuabilii din municipiu își pot plăti taxele și impozitele locale pentru acest an la sediul Direcției Economico-Financiare din strada Carol I, la casieria primăriei municipiului Râmnicu-Vâlcea, la birourile direcției de la stadionul Zăvoi și la Direcția pentru Evidența Persoanelor, precizează purtătorul de cuvânt al primăriei Râmnicului, Daniel Ionescu. Taxele și impozitele locale datorate de râmniceni nu se vor majora în 2019, ele fiind menținute la nivelul anului trecut. Vor fi însă și modificări față de anul 2018. Astfel, începând cu 1 ianuarie 2019, se instituie, printre altele, taxă oficiere căsătorie în afara sălii special amenajată în bulevardul Tudor Vladimirescu, numărul 15, în locații precum lăcașe de cult și restaurante. Impozitele pe clădiri, terenuri și mijloace de transport se datorează anual și se plătesc în două rate egale până la data de 31 martie și 30 septembrie, atât de către persoanele fizice, cât și de persoanele juridice. Conform hotărârii adoptate de consilierii locali ai municipiului Râmnicu-Vâlcea, se acordă bonificația de 10% pentru sursele de venit reprezentând impozitul pe clădiri, teren și mijloace de transport aparținând persoanelor fizice și juridice care achită anticipat până la data de 31 martie 2019, inclusiv plata integrală a obligațiilor datorate bugetului local, calculate pentru fiecare rol fiscal unic, provenind din orice fel de taxe și impozite, inclusiv amenzi.